Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre plantarea și îngrijirea vinetelor. Vinetele sunt o cultură foarte pretențioasă, este pretențioasă față de sol, umiditate, temperatură și lumină și se pare că această cultură a reușit să creeze multe probleme unor grădinari. Am primit multe întrebări din partea dumneavoastră legate de această cultură. Mulți grădinari s-au plâns că răsadurile de vinete nu vor să crească, nu vor să se dezvolte bine, alții s-au plâns că vinetele au înflorit, dar florile s-au uscat și pur și simplu au căzut de pe plante fără să lege fructe, alții s-au plâns că vinetele s-au ofilit și ei nu au știut care este problema și așa mai departe. Astăzi vom vorbi despre plantarea și îngrijirea vinetelor și vom vedea împreună că nu este atât de greu dacă știm câteva reguli pe care trebuie să le respectăm. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Vinetele fac parte din familia Solanaceae. Asta înseamnă, în primul rând, trebuie să știm după ce culturi putem planta vinetele noastre și după ce culturi nu se recomandă să le plantăm. Nu plantăm vinete după vinete, ardei, roșii, cartofi, fizales, adică după alți reprezentanți ai familiei Solanaceae. În schimb, vinetele se pot planta după fasole, mazăre, ceapă, usturoi, dovlecei, castraveți, pepene roșu sau pepene galben. Iată, dacă anul trecut ați avut aceste culturi pe care le-am enumerat mai devreme, după acestea puteți planta vinetele dumneavoastră și ele se vor simți bine. Cum se pregătește terenul pentru plantarea vinetelor? Terenul pentru vinete se pregătește la fel ca și pentru ardei, adică din toamna anului trecut. După ce ați curățat grădinile dumneavoastră de resturi vegetale, puteți aplica îngrășăminte naturale, ori o găleată de compost la 1 metru pătrat, ori o găleată de bălegar foarte bine descompus, din nou la 1 metru pătrat. Dacă nu ați reușit anul trecut să pregătiți terenul dumneavoastră sau aveți teren nou, la fel ca și în cazul meu, anul acesta, adică înainte să plantați vinetele dumneavoastră, puteți semăna siderate dacă aveți timp, iar dacă nu aveți timp nici de siderate, puteți aplica îngrășăminte direct la plantarea vinetelor. În cazul acesta, vă recomand să folosiți vermicompost direct în groapa de plantare. Faceți gropi de plantare mai mari decât trebuie și acolo introduceți prima dată vermicompost. Vermicompostul este acel îngrășământ natural care este produs de râme, este produsul activității lor, este absolut sigur pentru plante, nu arde rădăcinile plantelor și nu poate fi folosit în exces, pentru că oricât vermicompost am folosit, acesta nu va fi niciodată în exces pentru plante, așa că el este absolut sigur. Dacă aveți vermicompost, foarte bine. Folosiți-l pe acesta. Ce siderate putem semăna înainte să plantăm vinete sau cu un an înainte, adică toamna anului precedent? Putem semăna muștar alb, facelia, ovăz, măzăriche, putem semăna de asemenea ridichea oleaginoasă. Iată, aceste siderate sunt bune, premergătoare pentru vinete. Când plantăm vinete? Vinetele se plantează atunci când 1. Răsadul este bine dezvoltat și a ajuns deja la vârsta de 60 până la 80 de zile în funcție de soi, când rădăcinile acestuia sunt de asemenea foarte bine dezvoltate și planta are în jur de 18-20 de centimetri. Nu așteptăm ca vinetele să înflorească, fiind în fază de răsad, le plantăm atunci când vine momentul. Tocmai de aceea, semănatul vinetelor, momentul semănării vinetelor este de asemenea foarte important. Vinetele nu se seamănă nici în ianuarie, nici la începutul lunii februarie. Cel mai bine, în condițiile în care suntem noi, în România, vinetele este să semănăm vinetele cam în jur de 20 februarie cel de vreme sau la începutul lunii martie. Dacă, de exemplu, aveți sere sau solare, sigur că puteți să semănați vinetele dumneavoastră după data de 15 februarie. Dar, iată, normal, dacă aveți grădină, așa cum am și eu, doar grădină în câmp deschis, eu am semănat vinetele mele anul acesta în data de 11 martie. Și până
în această perioadă, până în mijlocul lunii mai, răsadurile s-au dezvoltat foarte bine și au fost pregătite pentru plantare. Un alt moment foarte important atunci când plantăm vinete, atunci când plantăm răsadurile noastre de vinete, este temperatura solului. Vinetele sunt extrem de pretențioase față de căldură. Ele se simt bine când afară sunt de la plus 22 până la 32 de grade, iar temperatura solului trebuie să fie de la plus 15 grade în sus. Dacă temperatura solului este sub 15 grade, atunci vinetele vor suferi. Frunzele se vor îngălbeni, ele vor stagna, rădăcinile nu vor funcționa în mod normal, iar dacă temperatura va fi și mai scăzută, dacă ea va scădea sub plus 12 grade, de exemplu 11, atunci există riscul să ne pierdem răsadurile proaspăt transplantate. Tocmai de aceea nu trebuie să ne grăbim cu plantarea vinetelor, mai ales dacă le plantăm în grădină. Și sigur că o condiție obligatorie este ca să treacă pericolul de îngheț. Dacă locuiți în zone montane, dacă locuiți în zone nordice sau sunteți dintr-o țară nordică, atunci trebuie să consultați cu atenție prognoza meteo și să vă asigurați că în perioada următoare, după plantarea vinetelor, nu va veni o noapte, pentru că este de ajuns să vină și o noapte cu temperaturi ușor sub 0 grade. Și atunci, sigur că răsadurile de vinete pe care le-ați transplantat nu vor rezista la astfel de temperatură. Și încă un lucru, sigur că de care ar trebui să ținem cont este și diferența de temperatură între zi și noapte. Dacă ziua este foarte cald, iar noaptea este rece, de exemplu, ziua avem, cum ni s-a întâmplat și nouă, inclusiv anul acesta, ziua am avut peste 30 de grade, iar noaptea au fost plus 4, plus 5 grade. Este o diferență enormă de temperatură și sigur că în astfel de condiții nu ne grăbim cu plantarea vinetelor, dar nici cu plantarea ardeilor sau a roșiilor sau a altor plante iubitoare de căldură. Dacă vorbim de lumină, unde plantăm răsadurile noastre de vinete, vinetele trebuie plantate la un loc foarte însorit. De aceea nu se recomandă să plantăm vinete la semi-umbră sau la umbră, pentru că nu vom obține rezultate dorite. Vinetele ori nu vor înflori, ori vor înflori și vor lega foarte slab, ori vor înflori și vor lega, dar fructele nu vor ajunge la maturitate și noi nu vom obține niciun rezultat. Tocmai de aceea trebuie să fim foarte atenți atunci când alegem locul în care plantăm vinetele. Și sigur că dacă temperaturile sunt peste plus 32 de grade, în cazul acesta ar trebui să folosim plasă de umbrire de 30-40 maximum, depinde de zona în care locuiți dumneavoastră și depinde cât de cald este în zona în care locuiți. Tocmai de aceea, vinetele necesită toată atenția și toată grija noastră. Solul trebuie să fie umed în permanență, solul trebuie să fie bine drenat, trebuie să fie foarte fertil, pentru că vinetele sunt campioane la acele micro și macroelemente pe care le consumă. Față de roșii și ardei, vinetele sunt pe primul loc. Dacă le comparăm între ele, vinetele sunt pe primul loc și tocmai de aceea se spune că vinetele sunt cele mai pretențioase din familia Solanaceae. Și sigur că nu în ultimul rând contează foarte mult calitatea răsadului. Ca să obținem răsadul de calitate de vinete, trebuie să avem grijă de răsadurile noastre. În primul rând alegem semințe bune, ori semințele noastre proprii, ori semințe pe care le cumpărăm de la un producător verificat sau un producător de încredere. Alegem cu grijă soiul pe care îl vom semăna, pentru că sunt foarte multe soiuri. Vinetele pot fi de diferite culori, diferite forme, diferite forme și mărimi. Și tocmai de aceea, de la bun început, trebuie să știm cum le vom folosi. Dacă vrem să le coacem, dacă vrem să le folosim în stare tăiată sau așa mai departe, depinde cum doriți dumneavoastră, ca de la bun început să pornim în mod corect. Apoi, când producem răsadul, ca să fim siguri că răsadurile noastre vor fi sănătoase, de la bun început trebuie să le semănăm în vase individuale, în pastile cu turbă, în pahare, în ghivece sau în alveole. Dacă semănăm vinetele în răsadnițe comune, trebuie să ne așteptăm ca ele să
stagneze o perioadă de timp după repicare, pentru că vinetelor, la fel ca și ardeilor, nu prea le place repicare și ele vor avea o perioadă de 1 săptămână sau 2 săptămâni ca să-și revină după repicare, pentru că rădăcinile fiind rănite, planta nu va funcționa în mod corect până când rădăcinile nu vor crește și nu vor ajunge la acea mărime de care planta are nevoie la acel moment. Tocmai de aceea, dacă dumneavoastră semănați vinetele în răsadnițe comune și pe urmă le repicați, să nu vă speriați că după repicare vinetele stagnează. Și apoi, dacă ați început dacă de la început ați semănat vinetele dumneavoastră în vase individuale, când vinetele au 2-3 frunzulițe adevărate, le transplantați într-un vas mai mare și pe urmă tot așa, încă o dată într-un vas mai mare. Iată, eu am ajuns cu răsadurile mele la pahare de 400 de mililitri și răsadurile au fost bine dezvoltate, au fost sănătoase și eu nu am avut niciun fel de probleme. Distanța la care plantăm vinetele noastre depinde de soi, depinde cât de mult se dezvoltă planta. Dacă plantele sunt foarte dezvoltate, atunci distanța dintre plante recomandată este în jur de 40 de centimetri și distanța dintre rânduri este de 70-80 de centimetri. Anul acesta cultiv 2 soiuri de vinete, adică un soi și un hibrid. Soiul se numește Long Purple, este un soi timpuriu, plantele au deja boboci, iar hibridul se numește Aragon. Hibridul l-am mai cultivat și anul trecut, am rămas foarte mulțumită, am avut recolte destul de bogate pentru acea suprafață pe care am cultivat vinetele anul trecut. După plantare, vinetele nu se fertilizează cu nimic timp de vreo 2 săptămâni și apoi, după 2 săptămâni, putem să fertilizăm vinetele cu macerate de urzici sau macerate de plante mixte. Despre macerate din plante mixte am un video, vă las linkul în descriere, puteți să vă uitați mai târziu. Și apoi, când vinetele încep să înflorească și să fructifice, ele vor avea nevoie de potasiu și de alte micro și macroelemente, mai puțin de azot, și de azot vor avea nevoie, dar nu în cantități atât de mari. Tocmai de aceea, când vinetele deja încep să fructifice, oprim fertilizările pe bază de azot și începem fertilizările pe bază de potasiu. Și aici putem folosi macerate din păpădii, macerate din tătăneasă sau putem folosi și soluții pe bază de cenușă. Despre soluții pe bază de cenușă, de asemenea, am un video, vă las linkul în descriere, acolo puteți vedea și acolo puteți găsi toate detaliile. Vinetele, la fel ca și alte plante, din păcate au boli și dăunători. Printre bolile cele mai răspândite ale vinetelor sunt verticilioză și fuzarioză. Este o filire a plantelor. Ca să nu se întâmple acest lucru, de la bun început, după transplantarea vinetelor, puteți să le udați la rădăcină cu biopreparate pe bază de tricoderma. Iar printre dăunătorii vinetelor, campionii sunt acarienii, mai ales aceștia pot apărea atunci când vinetele sunt plantate în seră sau solar, acolo unde aerul este uscat. Le place foarte mult aerul uscat și acolo vinetele sunt mai des atacate de acești dăunători. De aceea, odată la 10-14 zile, folosim biopreparate pe bază de microorganisme, biopreparate fungicide și biopreparate insectoacarecide. Le amestecăm între ele și stropim vinetele noastre periodic pe parcursul întregului sezon. Și în felul acesta vinetele vor fi sănătoase și nu vor fi atacate de boli și dăunători. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Nu uitați să aveți grijă de toate plantele dumneavoastră, nu doar de vinete, dar și de roșii, ardei, castraveți și așa mai departe. Toate plantele noastre au nevoie de grija noastră și de toată dragostea noastră. Așa că eu vă doresc să aveți recolte bogate de vinete, să nu aveți niciun fel de probleme cu aceste minunate plante, cel puțin anul acesta. Și sigur că vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă aștept ca de obicei în comentarii cu întrebări și sugestii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu până acum, puteți să o faceți acum. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Vă mulțumesc și vă doresc sănătate,
spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!